Un alt muzeu. Avem planta 1. Ce muzeu e ăsta? Sebi. Muzeul de Gran Canaria avem aici. Dar ce sunt astea? Grotie? Cășile cum stăteau ei mai de mult? În stâncă și făceau cășoare. Și-au făcut jamul, da? Ia, oameni! Ce fain! În ce an a fost asta așa cu grotie, Sebi? Înainte să ajungă spaniolii. Ioi, dar ce frumos! Căprițe! Aici, în Gran Canaria, stăpânește și mai populată, mă refer la animale, este capra. Multă capră, multe capre. Aici este muzeul Gran Canariei. Asta ce-i, Sebi? O casă. Asta e casă? Da, o casă, un om. Intrarea în casă. Așa arată pământul aici în Gran Canaria, cam de culoarea aceasta. Plaja e mai frumoasă în ele locuri. Casă. Bate lumina în vitrină, nu prea se vede. Industria litică. No, craniu. Craniu eu. Alt craniu, vai, nu știu dacă o să se vadă, 1971. 1971. 1256, bă, mă, craniu, din 1256. Vă dați seama. L-au făcut așa să nu se vadă, să fie filmat. Reina Negra, Regina Neagră. Bine,
sunt informații, detalii despre ce și cum și ce e aia și cealaltă, dar sunt în grup și nu pot să stau mult. Și iarăși nu vreau să mă plictisesc. În primul rând, cei care aveți ocazia să veniți în Gran Canaria, merită să vizitați aceste două muzee. Muzeul unde a fost musafir Cristofor Columb la Casa Guvernatorului și acesta este al doilea muzeu pe care acum îl filmez. În momentul acesta este muzeul Gran. Deci, cum vă ziceam, în momentul acesta filmez muzeul din Gran Canaria, care aparține Gran Canariei, cum au venit arheologii, descoperiri. Uitați ce locuințe aveau. Vai, ce frumos! Ce frumos! Ia, de ce frumos! Grote în pământ. Da, arheologii, da, pe craneul l-ai descoperit. Muzeul del Gran Canaria. Vai, dar ce frumoase chestii și lucruri. O 1083. Vedeți craniul? Vai, nu știu ce este asta. Wow, wow, wow! Wow! Wow, wow, wow! Wow, ce tare! Am ajuns într-o cameră de craniuri! Vai, vai! Camera zombie! Oh! Unde? Mumie! Cea mai tare! Mumie! Hă?
Asta e o cameră plină de zombii, craniuri, capuri, de oameni morți. Uite cât de mic are un cap. Omul. Oh. Pe care să vi-l aduc? De care v-ați îndrăgostit? Gagicilor? Hai, hai, gagici! Cu nasul mai lung, mai scurt? Am ajuns într-o cameră. Oscură. Schelet, schelet. Ce ziceți? Coloada vertebrală? Sicriu, copărșău. Oasele. Cel mai important pentru aici e scheletul. Unul cu pice, unul are tălpile și unul, doi nu. Deci e soba. Stai că acolo vreau la cranie. Vasele lor. Ce fain, mami, se vede gelaticul cum călea oarele, și cam de foc. Ai filmat acolo? Da. Da, jarul. Deci cade jar. Făceau oarele de lut, vase de lut? Da. Le luci și după aia le țineam la foc ca să se coacă, să se facă. Uite și asta e una de aia ce vă să ține. A fost spartă și o repanată. Aia e făcută, dar nu e tot. Ies focul, focul. Focul, focul. Focul. Oh. Morman de oase. Dau mai repede să tot fie lung video. Uite aici, cred că era apicultură, dar nu se vede că e lumina.
Ăsta e un lemn care se utiliza pentru aprinderea focului până făcea scânteie. La frecare. Se încălzea, nu, se freca până se încălzea și până ieșea o scânteie și se punea, cum îi zice, buș, nu paie, ceva, un fel de mai fin ca paiele. Pica, mama, e filmat-o? Cred că da fugitiu, pâine. De așa pune lumina, unele lucruri să nu le poți. Vezi, nu grijă cu ăsta să zdrobească tot. Da, mă, pe piatra aia. De aici să trage pietrele alea cu farina aia gofiu. Pe piatra asta.